Salutare, dragi prieteni! Mare agitație ieri la Paris, ați văzut cu toții așa zisul summit de la Paris, care s-a întâmplat pe repede înainte, pentru că SUA, așa cum am văzut, încearcă excluderea Uniunii Europene de la masa negocierilor de pace în Ucraina. De ce face Statele Unite acest lucru? Păi eu cred că Statele Unite se vor înțelege din ce în ce mai bine cu Rusia. De ce? Pentru că Statele Unite ale Americii a realizat că China este pericolul pentru ei și atunci cumva vor să contrabalanceze puterea în lume, lucru care nu este un lucru bun pentru noi, pentru că Rusia va încerca să își reimpună, să-și revitalizeze sferele de influență pe care le-a avut înainte și să sperăm că nu vom fi vânduți precum am fost vânduți de Churchill pe șervețelul ăla la Ialta și putem să ne așteptăm la tot felul de grozăvii din partea Statelor Unite pentru că au un guvern fascist. Ăsta e adevărul, este o conducere fascistă a Statelor Unite. Sunt foarte multe elemente care vi le-am și prezentat și care o să vi le prezint și astăzi, care ne duc la această concluzie că Statele Unite este pe mâna fasciștilor în acest moment, celălalt guvern fascist este la Moscova, așa că ne putem aștepta la tot felul de lucruri nasoale în această zonă. Alt lucru care s-ar putea întâmpla nasol, după ce am avut pandemia chinezească, a venit și războiul rusesc. Acum ne-ar mai lipsi un război comercial SUA, Uniunea Europeană, China. Nu știu unde ne-ar putea duce acest lucru și dacă se întâmplă, cât de mult ne-ar putea afecta. Eu cred că nu doar pe noi Europa, eu cred că acest lucru ar afecta negativ foarte, foarte rău, atât China cât și Statele Unite ale Americii. Vom vedea. Un alt lucru primejdios pe care l-am văzut este faptul că Statele Unite au cerut României să renunțe la investigațiile criminalilor Tate, a fraților Tate. Și am văzut și Hurezeanu care a răspuns că momentan acest lucru nu este posibil, sunt niște investigații, iar puterile în România, separația puterilor în România este un lucru care nu poate fi neglijat. Se pare că administrația Trump nu mai ține cont de aceste separații a puterilor în stat și de democrație. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: grație marelui talent de negociator al lui Trump, Rusia cere noi concesii teritoriale de la Ucraina, spun specialiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Condițiile tranzacției de minereuri SUA-Ucraina sunt mai rele decât reparațiile postbelice ale Germaniei, spun cei de la The Telegraph. Statele Unite au șantajat Ucraina la München. Fie semnează un acord de subsol, fie nu va exista nicio întâlnire cu J.D. Vance. Forțele aeriene arată sistemul de rachete Patriot doborând rachete balistice rusești deasupra Kievului. Rușii și echipa Trump au avut deja întâlniri la Riyadh, potrivit celor de la CNN. Reprezentantul permanent al Rusiei la ONU, Vasil Nebejnia, a declarat în cadrul unei reuniuni a Consiliului de Securitate din 17 februarie că Ucraina a pierdut iremediabil teritoriile ocupate de Rusia și trebuie să cedeze o parte din regiunile sale. Potrivit lui Nebejnia, Crimea, părțile ocupate ale regiunilor Donetsk, Lugansk, Zaporozhye și Herson, ar fi devenit pentru totdeauna, în ghilimele vă spunem pentru totdeauna, parte a Rusiei, pentru că pentru totdeauna nu este nimic. El a mai declarat că Ucraina ar trebui să fie de acord cu o revizuire a frontierelor teritoriale ca parte a negocierilor de pace, oferind Rusiei teritoriile regiunilor Donetsk, Zaporozhye și Herson, care sunt în prezent controlate de către Kiev. În plus, Nebejnia a subliniat că viitoarea Ucraina ar trebui să devină un stat neutru, fără apartenență la alianțe militare și fără dreptul de a se alătura blocurilor de securitate. Da, ca și noi, ar trebui să ne dăm jos chiloții în fața rușilor și să ne întrebăm oare ne vor sau nu ne vor.
Ministrul rus de externe Sergei Lavrov, vorbind în aceeași zi, a respins posibilitatea oricăror concesii teritoriale din partea Rusiei. Declarația sa reflectă o cerere anterioară a lui Putin, care în iunie 2024 a spus că Ucraina ar trebui să-și retragă trupele și să predea Rusiei orice teritorii neocupate dintre cele 4 regiuni. Administrația lui Donald Trump a impus condițiile unui acord cu minereuri în schimbul unui ajutor militar, care sunt de obicei impuse țărilor agresoare care au fost învinse în război. Ascultați aici, termenii acestui acord îi depășesc cu mult pe cei impuși Germaniei și Japoniei după încheierea celui de-al doilea război mondial. Sursa informației: proiect de acord marcat, privilegiat și confidențial din data de 7 februarie 2025, obținut de către cei de la The Telegraph. Termenii contractului care au ajuns la biroul lui Zelensky în urmă cu o săptămână înseamnă colonizarea economică a Ucrainei de către Statele Unite, stabilită legal pe o perioadă nedeterminată. Aceasta prevede sarcina reparațiilor care nu pot fi îndeplinite. Potrivit documentului, SUA vor primi 50% dintre veniturile din extracția resurselor, precum și 50% din costul toate licențele noi emise către terți pentru monetizarea viitoare a resurselor. Astfel de venituri vor fi sechestrate în favoarea Statelor Unite ale Americii. Această clauză înseamnă: plătiți-ne mai întâi, apoi hrăniți-vă copiii, a declarat publicației o sursă apropiată negociatorilor. Acordul prevede că, în conformitate cu toate licențele viitoare, Statele Unite vor avea primul drept de a cumpăra mineralele la export. Washingtonul va avea imunitate suverană și va câștiga control aproape complet asupra majorității economiei de materii prime a Ucrainei. Ce înseamnă asta dacă nu un dictat efectiv nazist al Americii, un dictat fascist? Ziua 1091 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Ucrainei, în dimineața zilei de 18 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 861.090 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1170 de militari, 12 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă, 53 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele aeriene ucrainene au vorbit despre sistemul de rachete antiaeriene Patriot, care protejează regiunea Kiev și capitala de rachetele balistice rusești. Ar putea fi vorba despre sistemul Patriot pe care noi l-am trimis Ucrainei anul trecut. În videoclipul difuzat luni, comandantul unității Patriot vorbește despre pregătirea sa în Statele Unite, prima doborâre a unei rachete aerobalistice Kinjal pe 4 mai 2023, experiența practică a patrioților ucraineni pentru parteneri, doborârea cu succes a 6 rachete balistice pe data de 12 februarie 2025, adică recent, rachete care au zburat deasupra Kievului, precum și factori motivaționali. La conferința de securitate de la München, partea americană a cerut Ucrainei să fie de acord imediat cu versiunea lor a acordului privind minereurile în schimbul unui ajutor. Altfel, amenințau că va refuza oportunitatea de a se întâlni cu vicepreședintele SUA, J.D. Vance. Cu toate acestea, după ce Kievul a refuzat, presiunea a încetat și întâlnirea a avut loc oricum.
Conform datelor pe care Europravda le-a putut afla din surse ucrainene și americane, amânarea neașteptată a președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky și a vicepreședintelui SUA, J.D. Vance, a fost legată de cererea SUA ca Ucraina să accepte viziunea lor despre un acord de resurse subterane în schimbul ajutorului și să semneze documentul, despre care vă vorbeam mai înainte. Declarațiile americanilor, conform cărora se așteptau ca Zelensky să semneze documentul, la München au fost percepute inițial la Kiev ca o întorsătură figurativă a frazei. Ei au spus vrem să semnăm cât mai curând posibil, dar s-a dovedit că așteptările lor erau doar pe hârtie. Ucrainei i s-a dat condiția, sau de fapt ultimatumul de a semna imediat documentul pentru a se întâlni cu Vance și a negocia cu acesta despre liniile păcii și s-a dat până seara să cadă de acord asupra amendamentelor. Statele Unite ale Americii nu era de fapt pregătită să schimbe condițiile potrivit uneia dintre surse după ce Ucraina, în căutarea unui compromis, a predat americanilor o versiune revizuită a acordului. Aceștia au răspuns prin anularea tuturor amendamentelor cheie și, în esență, punând Ucraina cu o condiție fie să semneze ceea ce au dat ei, fie nimic, iar o întâlnire cu Vance este posibilă doar în condiția în care se semnează la pachet această cerere, acest acord american cu minerale. Dacă ăsta nu este un dictat fascist, atunci ce e, fraților? Doamne, ce a ajuns Statele Unite exact ca Rusia, exact ca Rusia. Înainte îi uram pe ruși, acum am început să-i mai urăsc și pe americani. Frumos, nu? Când Zelensky a refuzat să semneze documentul la München în forma pe care Casa Albă a insistat, presiunea puternică a negociatorilor americani a dispărut instant, iar în schimb a apărut una constructivă și au avut loc negocieri cu Vance. Pentru detalii despre aceste evenimente, ni se spune că putem să consultăm articolul Minerale în schimbul a nimic. Luni 17 februarie, președintele Zelensky a declarat că Ucraina este interesată să semneze un acord cu Statele Unite privind utilizarea mineralelor naturale, dar numai după ce va fi finalizat, astfel încât să țină cont de interesele cheie ale țării. Un membru al delegației ruse, Kirill Dmitriev, a declarat că a avut deja întâlniri cu reprezentanții echipei președintelui american Donald Trump în Arabia Saudită. Întâlnirea oficială a părților este programată pentru astăzi. Vedem, vom fi foarte atenți ce se întâmplă acolo. Tot ceea ce pot spune este că ei, reprezentanții lui Trump, știu să rezolve problemele și cred că președintele Trump este un mare rezolvator de probleme, spune Dmitriev. Potrivit acestuia, negociatorii americani nu au făcut încă promisiuni directe omologilor lor ruși. Cred că promisiunea este următoarea: să avem un dialog, să găsim cea mai bună soluție pentru țările noastre, pentru alte țări, pentru comunitatea mondială, a spus reprezentantul Rusiei. Da, americanii vor să-i legitimeze pe ruși, să legitimeze pe Putin, să-i legitimeze invazia în Ucraina și să reîmpartă sferele de influență. V-am și spus chiar la începutul materialului de ce. Pentru că ei vor să contracareze China, iar în numele acestei contracarări îți dispuși să dea foc la Europa. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.